școlă. Modul de încurajare a relației de profesor. Structura care apără drepturile și interesele elevilor. Prin intermediul acestui cadru de organizare, elevii își pot alege reprezentanți. Familie. Prieten. Implicare. Inițiativă. Prioritate. Devotament. Reprezentare. Fericire. Comunicare. Voce. Exprimare. Transparență. Comunitate. Dacă al doilea tău tată este șoferul autobuzului care face legătura cu reședința de județ, s-ar putea să fii cezeist. Ești cejeist dacă atunci când prietenii tăi ies în oraș, tu te pregătești de ședințe. Dacă în vocabularul tău cuvântul delegație este folosit mai des decât cuvântul mamă, clar ești cezeist. Dacă frecventezi inspectoratul județean mai mult decât barurile locale, ești clar cejeist. Dacă vorbești mai des cu ministrul învățământului și cu inspectorul general decât cu rudele apropiate și prietenii, s-ar putea să fii cejeist. Dacă stai noaptea târziu în weekend, dar nu ca să te distrezi, ci ca să dezbați probleme educaționale în sesiuni plenare, înseamnă că ești cejeist. Dacă petreci mai mult timp cu transportul în comun decât acasă, ești cejeist. Dacă prietenii tăi cei mai buni sunt din părți diferite ale județului, ești clar cejeist. Dacă atunci când te plictisești, tu nu vezi un film sau citești o carte, ci vrei să schimbi legea educației naționale, ești clar cejeist. Dacă la ora 1 te mirogești de prof la cancelare să te lase la ședință, clar ești cejeist. Dacă la apelare rapidă nu-ți ai părinții, ci inspectorii de la ISJ, s-ar putea să fii cejeist.